tuturor, numele meu este Soda Spray și astăzi sunt alături de Clauzi, Neata. sau mai exact The Potato, să vă las canalul său în descriere. Ce mai faceți, cum mai sunteți? Ne gândim să dăm un meci de arena, vreau să ajung azi în Contender League, după cum vedeți mai trebuie 60 de puncte. Și da, ne vedem în meci. Ok, hai să vedem acum cum o să facem. Bun, aș vrea ca la acest episod să strângem 6 like-uri, sau mai mult. Nu știu, să strângem 1000, că se poate. 1000? Pare să dai un like. Da, îmi pare rău pentru aia care n-au prins... Vreau să zic că îmi pare rău pentru aia care n-au prins. Uite, poți să dai search la chestia și primești gol. Da, nu știu. Uite SMG aici, nu faci. Nu-ți trebuie. Uite AK pentru tine acolo. Dar vezi că un SMG jos. Îi mă duc să iau. Cine este? Uite bot. Trebuie chiar e un bot aici. Mă atacă dacă dau unul. Apropo, ai granțe de aru? Mamă, câtă viață are! Câtă viață are! Vezi că să-și în casa de lângă noi, vine. Ai granțe de aru? Nu știu cum pot spune de ia, deci, câteva, câteva, o scăpa. Vine, mamă, până. Uite-mi! Uite-i bus și mine. Ceacuri. Ok. Stai așa, vine aici și noi nu luăm. Vezi că sunt torății afară. Gen bote, știu. Da. Am ce spus, ceva. Cam mai bine Lasă-le, nu le da. Le țin. Aoleu! 20 blue? Erau amândoi pe mine, what? Dubla 2. Dubla 2! Pentru că n-am ieșit gun. Și nu înțeleg cum era să ajuns zic pe casa noastră. Eu aș vrea să ajung aici. Ok, dacă se poate, posibil să iau și chesturile de acolo. Dacă se poate, foarte. dă-mi și mie un mic. Clar grijă de acolo. Lasă-mi și mie da? din chestul ăla. Vrei să zici că pică? Și ce-a picat? Fii atent, am și eu am big ca să-mi dau... Eu îmi dau, fii atent, eu îmi dau big-ul și... Vine aici, am ceastă și... Nu l-am mai dat big. Du-te tu. Nu, poate am zis big-ul. Și dacă se aude tastatura mea prea tare, îmi pare rău, dar n-am despre microfonul. Da. Se aude satisfying, și la mine se aude. Parlăm pe engleză. Ce? Nu, parlim pe engleză. Pe care ce? Patent de nimeni. Pe care ce? Satisfying. Poftim? Ăsta big dacă vrei să ții și al verde dacă vrei. Ce să o pornim pe engleză? Parlim pe engleză, gen... Satisfying. Pe românește. Nu stai în România? România, vreau să zic rău. Nu stau în România. Nu știu. Țara Fortnite-ului. Auzi, am 2 ceas pe shop, ții tu? N-am unde, să țin mine. Am numai arme albastre. Ok, atunci în loc de 5 bandaje să țin big. Am mai multe big-uri.
Îl mai dusesem eu unul. Păi da, l-am băut. Pentru 10 sau... Tac verde, în sfârșit. Nu știu, prima dată când mă uitam la Chris Hero la Fortnite, gen, am văzut acolo, ok, văzusem acolo că zicea tac gri și eu ziceam, păi, și după când, dădea de un tac verde, zicea, este tac verde și eu ziceam, păi, dar nu are culoarea gri, credeam că se referă la culoarea armei, adică nu la raritate, la culoarea shotgun-ului. Te-ai prins? Nico. Mi-a dat creș creierul. Stai. Ok, nu, e o problemă pentru altă zi. E o problemă pentru altă zi, duminică. Deci ascultă-mă, când zicea tag gri, eu nu mă gândeam la raritate, mă gândeam la culoarea armei. Aș putea să-mi bag cu ăsta. Mai trebuie 30 gold dacă știu. Nu te bate că e vreau să-mi fac tacul. Epic și ne batem după aia cu... Eu iau ăla. Deci... Ce tac fac? Eu... Că vreau să-mi fac tac epic. E bine să vrei, e mai greu să nu vrei. Ok, asta n-au. Nu am ce. Dacă țin nu-ți dau revive. Nu-ți dau revive, așa să zic și eu, e bine să vrei să-ți dau revive. Hai. Vezi că am 3 biguri. Și? Ce vreau în tac? Uite. Am nevoie de încă puțin col și nu am și... Acai. Treci pe ăla și l-ai tu pe înainte, nu? Și cu muzica asta parcă aș fi Nether pe Minecraft, serios. Așa sună și muzica din Nether pe Minecraft. Da, gen, tu ai ce switch-uri ai la tastatură? Aqua Tactical. Ce switch-uri? Aqua Tactical! Sunt de culoare Pentru aqua. ai de la... De la ce marcă ai tastatura? HyperX, mă! Caută și tu pe internet să vezi. Sunt puțin mai rapide decât dreadurile. Ăla e bot. De asta să nu-l omoră pe ăsta, vreau să văd ce deal-uri are. La care deal-uri... Nu, mor, vreau doar să am și eu. Da, și-l luai după aia, după ce îmi dădeam și eu. Great. Dacă vreau și eu să văd ce. O să-mi fac... Uite ce are. Da, are exotic, da. Sketch air in vehicle. What the... Și unde trebuie să duc cu mașina? Stai, mi-a zis că... Nu, undeva, la unde? Acolo. Nu, dar ce mașină? Da, chiar că s-a dus Starcu și acum... Ai, ce bine că s-a dus Starcu. Nu este în zonă. Hai aici. Wow. Și mă duc să pun la ăla. Da, nu, era altceva. Am este scara ta și am sărit și în loc să sar pe pământ, am sărit pe lângă. Dar știi că au merg pe aici, că sunt luptate, știi? Pe aici. Da, nu mai duc 35 acolo. Uite încă unul de păzări pe școală. Tu pe ăsta de pluca pe ăsta. Steals Farm, Night Player, Damage. Hai să le hai că e tomato. A, e tomato.
Hai, stai. Dar știi că a apărut gen că îi dai target. Da, știu. Și eu mi-am luat target. Na, serios? Da, e mult. Dai tu targetul în aia când dai și tu target? Nu știu. Poftim? Nu știam că merge să-i dai și tu target când ești targetat. Nu cred că merită. Vino cu mașina. Tomato Town, e Tomato Oil? Super, ia. Asta ce de că nu prea am... Eliminate player și aia, vrei să ne concentrăm pe misiune? Stai, ce e? Poți să-mi dau upgrade la AK. Foarte bine, Poți să-mi dau upgrade felicitări! la îmi dai upgrade. Felicitări! Acum o să rămân. Uite-l, mă! 48? Imediat. Na, degeaba sunt cu mașina. Ce mai am puțin. Oh, Lambo! Ce faci, Lambo? Wow! Aoleu. Nico, tu unde ești? Nico! Mă simt ca într-un film de acțiune pe bune. Nico! Vine imediat. Cum adică vine imediat? Nu puteai și tu să vii cu mine. Tu ești singurul pe ăla, care e important la tine? Tu să-l bat pe ăla pe ăla. 28, 25? Jos. I-am dat cred? No? Au. Unde e? Vino. Unde e? Stai, vine aici. Oricum și-a luat finish ăla, deci ok. Te vii și tu la mine. N-am meturi. Dă meturi, am 20. Vin aici.
vezi că era vard acolo. Bate ăștia. Aștept. Cred că vine în față. Are jetpack-ul lui Mandarina. Crack? Le-am dat crack? Vino! O să vin să dau rez. Ăsta unde urcă? Du-te la mine, că ai mețuri. Ai bandaje la mine. Asta e boxul lor, realizez, nu? Da, realizez, da, totuși. Aoleu, nu. Măcar să reușesc să mai dau un bandaj. Măcar îmi Ce dă și un boia, frate? Ăștia paralel cu jocul meu, nu vezi. Na, oricum nu mai ai unde să-mi dai de pe. Hai, fă ce știi tu mai bine. Să stau chem în momentul. Să stai chem, să faci win. Păi, dar n-am destule materiale să mă proba. Încearcă I-am să- lăsat că încearcă să i-am dai, lăsat încearcă să- i-am lăsat, le-am luat o grămadă din heal-uri, că le-am dat, cred că, amândoi. Dar partea este un... Și la ce mă gândesc eu? Să dai jos toată construcția, da. E vina mea că v-ați dus la Hagen. Da, deci dacă ți iese, Nu, că nu se mai iese, că... Oricum, dacă mi-a sus, le dau destul de mult damage. Îți dai seama că o să coboare jos. Au, poate nu. Au, poate nu. Poate da. și ia, Un pic așa. ia jetpack-ul lui Mandarina. Bine. E fericit pentru că... n-am murit. Nu vine să cred că ți-a ieșit. E bine. Cum, frate, să nu-ți dai seama că te dă un joc. Incredibil. Nu știu, mă. Întreabă pe ei. Bine, oricum nu trebuie să țineam foarte de construcții. Deci nu cred că aveau... Chiar dacă îți dădeau seama, îți dădeau seama... Dacă stai că stai ninja. Bro, dacă s-ar duce zona spre Pleasant Park, ai putea să-mi dai ribul, dar să fie zona aia mică de tot. Acum, Bine, contenderul. cât puncte trebuie? O listă? 1500, am 1540, am făcut de fapt. Am 1300 abia. Vezi pe acolo, ăla-i player, că nu-mi dai seama. Eu nu văd. Da, așa mi s-a întâmplat și mie odată. Eu nu vă sparg eu capul când vă prind. Spamagit, mai stau și în buș, da. Na, mai spamez? Zi. Mai spamez? Doamne, ce copii. Vezi că se duc poși, eu zic să... Te bat? Au. 30? Te-ai bucat. Te-ai luat, cred? Am jetpack-ul, știi? Nu prea e. N-am așa mai bună idee. Acum
tu poți să urci pe high ground cât vrei. Ideea e că oricum o să mă dea la jos. Da, păi de aia zic. Ce-am bună idee să high ground. Bigu. Unde l-am? Nu am pe Bigu la mijloc. Sper că n-ai 0 ping să mi-i peretele. Sau, da? Petra. Să spar capul. Ești mâncat. Doamnelor și domnilor, cel mai bun jucător de Fortnite aici în fața ochilor voștri. Da, mă, da. Cel mai bun codou face plopul pere. Am 5 kill-uri, bro. Auzi, dar știi cum am știut eu la ce oră este eventul cu Galactus? Am primit notificare pe WhatsApp de la el. Ah, bă, dar bine că am luat jetpack-ul ăsta. Chiar a fost o idee bună să iau jetpack-ul, că m-am urcat după ăla. Eram... Ai un dizo... Da. Nu spui mie că zona e exact în fața mea. 13. Și playerii sunt Exact la exact deasupra ta. Exact, în fața mea, la cred că vreo 5 metri și... Și nici nu se parte la cum se aude. Nu, că ăștia exact lângă mine face. Se prinde. Uite, acolo, la lut. Am treabă cu el. Cât timp nu dau în mine, eu să fiu. Are și ea. A omorât bossul ăla și are și ăla tactică la assault rifle legendar. Are și ea cadul. Are caca la Dachau legendar. Ce copil, frate, i-am dat și... L-ai lăsat 19 HP și era mandarină ăla care trebuia să-l omorâm noi atunci, mai ținute? Da. De-am dat eu 49. Bă, și i-am dat și crack, frate, dacă făceam boxul ăla mai repede, nu cred că se întâmplă asta. Păi cam atât a fost cu acest video, doamnelor și domnilor, eu am fost Soda Special alături de N-am Dăpătită reușit și să ne facem vom mai vedea mult. data viitoare. Salut! Da.